Marea ascunde în adâncurile ei o lume plină de mistere. Pentru noi, marea influențează fiecare din viețile noastre, indiferent de locul unde trăim, controlând clima și aerul pe care cu toții îl respirăm. Este esențial pentru generațiile prezente și viitoare protejarea mărilor și a vieții ce o compun. Marea ne oferă o bogată sursă de hrană și minerale, dar marea, în adâncurile ei, conține și mai mult. Ea oferă secretele pentru îmbunătățirea sănătății și longevității umanității. De mii de ani, marea a consolidat straturi peste straturi de corali bogați în minerale. Când coralul moare, este purtat în cele din urmă de mare, formând așternuturi de corali. Așternuturile de corali se grupează de peste secole, transformându-se în praf de coral. De aici începe istoria companiei Marin Coral, din vechi așternuturi de corali, la paharul cu apă potabilă, la corpul tău. În apele cristaline de-a lungul arhipelagului Nansei din Japonia există vechi insule cunoscute astăzi ca Okinawa. Ele adăpostesc unele din cele mai mari și prolifice recife de coral din lume. Insulele din Okinawa, însuflețite de peisaje colorate și infinite organisme ale vieții acvatice, sunt rămășițe ale vechilor recife de corali, construite în timp pentru a forma o întindere vastă. Mulți dintre localnici se bucură de o remarcabilă viață sănătoasă. Ei trăiesc, își petrec timpul liber, muncesc pe mare, bucurându-se de agricultură și hrană. Studiile au demonstrat că oamenii din această regiune nu numai că trăiesc mai mult decât oricine altcineva din lume, dar au și o rată scăzută de cancer, boli ale inimii, diabet, artrită sau alte boli degenerative. Calitatea vieții de care ei se bucură în ultimii ani pare să fie mai bună decât oriunde. Satele longevive din Okinawa au multe persoane cu vârste cuprinse între 80 și 115 ani. Majoritatea locuitorilor se bucură de o viață activă și lipsită de boli, ceea ce nu putem spune de majoritatea comunităților din lumea întreagă. Locuitorii noștri au cea mai scăzută rata mortalității pricinuită de cancer sau boli ale inimii. Sunt foarte activă și sănătoasă. Mulți cercetători și medici au venit pe insulă pentru a studia tainele longevității și sănătății indigenilor. Au descoperit că sursa sănătății nu vine în întregime din exercițiile fizice riguroase sau dietă sănătoasă, ci provine în mare parte din apa pe care ei o consumă. Apa pe care o beau băștinașii este diferită de apa de oriunde de pe glob. Când plouă, apa pătrunde prin vechii corali, culegând minerale și alte elemente necesare aportului de calciu și magneziu. Izvoarele naturale de pe toată Okinawa, chiar și astăzi, oferă oamenilor posibilitatea de a-și procura apa. Apa este netratată și bună pentru băut. Este o bucată din munte, recif de coral și apa pătrunde prin el. Astăzi, multe case din Okinawa au propriile lor sisteme de colectare a apei, ce conțin filtre de corali pe acoperișurile caselor. Majoritatea din Okinawa, indiferent unde trăiește, bea apă filtrată prin coral. Întrucât valoarea apei de coral a fost confirmată de oamenii de știință, Susumu Uehara a dorit să găsească o altă cale pentru a face această apă disponibilă fiecăruia de pe glob. În 1983, viziunea și ideile lui se aflau în ascensiune, un simplu pliculeț care să conțină coral. Și totul, datorită eforturilor sale, ca astăzi milioane de oameni din întreaga lume să se bucure de minunata apă. Astfel a luat naștere compania Marin Coral. Suntem foarte încântați pentru că a inventat acest magnific pliculeț cu praf de coral pe care îl folosim de ani buni. Este minunat. Invenția este uimitoare. Pentru prima dată în istorie și în lumea întreagă, am reușit să creez o fabrică pentru produsele de coral și să aduc beneficiile restului lumii, utilizând cea mai recentă tehnologie și pot spune că sunt un inovator în acest sens.
Încă de la începuturi, guvernul japonez și-a arătat preocupările pentru extragerea vechilor corali din Okinawa. Acest proces ecologic sensibil nu periclitează sporirea noilor specii de corali, oferind atât companiei Marine Coral, cât și altor companii fabricarea unui produs pentru publicul larg la nivel mondial. Odată ce materiile prime sunt selectate cu grijă, compania Marine Coral le transportă în fabrica sa din Takasaki, Japonia. Ei folosesc prioritar un proces de curățare și uscare, ceea ce diferențiază Marine Coral de celelalte companii producătoare de coral. Coralul trebuie să fie curat și pur. Coralii trebuie să fie curățați cu multă grijă, astfel încât acea porozitate să poată procesa absorbția impurităților din apa de băut. După aproximativ 2 decenii, cercetătorii au descoperit că mici cantități de coral din Okinawa, adăugate în aproape orice lichid, au efecte remarcabile asupra organismului. Coral Mine a fost conceput pentru a fi adăugat în 1,5 litri de apă, prezentându-se sub forma unui pliculeț de 1 gram. Apa este unicul și cel mai important nutrient pentru menținerea vieții. Organismul conține 70% apă, iar sângele este 90% apă. Sângele este responsabil pentru transportul hranei în fiecare celulă vie. În condiții normale, o persoană necesită între 1,5 și 3 litri de apă în medie pe zi. Din nefericire, rezerva de apă a globului este rapid degradată din cauza poluanților, pesticidelor și ploilor acide. Elemente nocive organismului uman, cum sunt cloroformul, nitrații, cadmiul, aluminiul, pot fi găsiți în majoritatea apelor. Acești poluanți provin din deșeurile fabricilor, din agricultură sau din sistemele de canalizare, care găsesc o cale de acces în sistemul de alimentare cu apă potabilă în aproape oricare casă din lume. Această simplă demonstrație arată cum apa cu coral ajută la purificarea apei obișnuite. Se poate locui într-o zonă unde apa conține foarte puțin clor sau chiar deloc, dar totuși are un pH scăzut și un nivel de acizi ridicat. Organismul necesită apa cu un nivel ridicat al pH-ului pentru a lupta împotriva bolilor. Pentru a evidenția mai bine valoarea pH-ului, la un nivel de acizi de 6, crabii mor. Peștii mor la un nivel de pH de 3, iar toate vietețile mor la un nivel al pH-ului de 2,5. Biochimiștii și medicii fiziologi de prestigiu au demonstrat nivelul optim al pH-ului și echilibrul acizilor alcalini ca fiind cel mai important aspect al echilibrului sănătății corpului. Până și documentele publicate în 1596 în China recomandă fosilele de corali ca suplimente nutritive. Combinația de elemente existente în coralii fosilizați este foarte alcalinizată, aproape identică cu nivelul de pH al sângelui uman și al apei de mare. Coral Mine crește nivelul pH-ului apei și o alcalinizează mai mult. Coral Mine neutralizează orice rezidu din apă, adaugă minerale importante și calciu, care deseori sunt eliminate în timpul epurării apei de la stațiile locale. Coral Mine poate trata chiar și apa cu impurități precum clorul, bacteriile, algele, metalele grele sau fluorul. Coral Mine este cea mai bună soluție pentru a consuma apa. Ciclul vieții continuă cu Coral Mine.